Fraților, sunt Cristian, sunt aici la Tucla. Ci că e un village, dar acest village este format numai din două case, fraților. Puteți observa câtă mare înghesuială e pe aici. Aici oamenii, uitați ce avem aici, shop chocolate. Altitudinea de Tucla este aceasta, 4620 de metri, high altitude meters. Yes. Ok, bye bye. Ciao, ciao. Slowly, slowly. O mulțime de oameni aici. Îmi cer scuze pentru înfățișarea care vă arăt. Aici nu prea există gel, nu există piepțeni. Ce să mai, suntem în Himalaya. Condițiile nu sunt chiar atât de excepționale. E foarte mare aglomerație, nu știu unde voi dormi. Nu am un cort, am făcut din Perișe până aici o oră, cu 30 de kilograme în spate. Ce pot să vă spun este că este foarte frumos. Mâine voi dormi aici, pentru că mâine vreau să ajung la monumentul șerpașilor. Este undeva acolo, vă puteți uita. Aici este, fraților, monumentul șerpașilor. Nu se pot vedea ciortene decât când ajungi acolo sus. Uitați, unul dintre ele, sunt foarte multe. Fraților, sunt Cristian. Astăzi suntem la Lobuce. Lobuțe. Se spune la Lobuj. Așa. Acesta este masivul Nupțe. Aș dori să vă informez că aceste imagini nu reflectă realitatea. Dacă ați fi aici unde stau eu, ați vedea că e mult mai înalt. Acum să vedem încet ce înseamnă masivul Nupțe. Așa arată. Este o zi cam noroasă, ca să vă spun, și ninge, fraților. Bine, nu foarte des. Dar aici pe LCD îmi pică gheață. Mulțumesc lui Dumnezeu că nu am probleme cu altitudinea. O să stau cât mai mult aici să mă aclimatizez. Vă mulțumesc.
Bună, Andreea! Numele meu este Roto Popirioticescovici, deci repet, Roto Popirioticescovici, da? Este pentru prima oară când ne vedem astăzi. Andreea, aici petrecem Crăciunul, mi se pare, bine, nu e chiar timpul Crăciunului. E cam frig, scuza-mi frezura mea de 100.000 de stele. Cred că și mâncarea mie pe bot, dar asta nu mai contează și aș vrea să-ți arăt împrejurimile de la o altitudine care poate nu gândești unde sunt în acest moment. Uite-te un pic în jur. Ia uite, Andreea. Uite, acolo este muntele Pumorii. Deci ăsta e muntele Pumorii, 7200 de metri. În partea asta, aici l-avem pe domnul Cumbuțe, în centru, vezi, uite, în centru. Ăsta e domnul Lingtren, ăsta e domnul Ceațe, asta e doamna Luhla din centru, ăsta e domnul Uțe și Everestul e undeva, uite, acolo, stai să vedem dacă putem să-l prindem. Uite, chiar aici, în mijloc, Everestul. Așa? Hai să mergem la plimbare. Deci asta e terenul de fotbal, știi, dar să spuneți, ninse azi noapte. Nu trebuia să ningă pentru sezonul ăsta, m-am enervat un pic, m-am simțit și prost printre altele. Hai să scuză-mă că merg cam rapid așa. Și vreau să-ți arăt ce altitudine avem noi aici. Deci chiar trebuie să vezi, ca să înțelegi, dragă Andreea, ce înseamnă Himalaya. Este fantastic, uite și un domnul Iac, uite, te salută, vezi? Uite, ia uite ce, ia să vedem ce zice domnul Iac. Domnul Iac, bună dimineața! Ce faceți dumneavoastră? Vă hrăniți, nu? Da, înțeleg. Înțeleg, domnul Iac. Uite, domnul Iac spune că ar vrea să te pupe, vezi? Măi, Andreea, măi, trebuie să-l apreciezi și pe el că te salută. Așa, hai să ne deplasăm. Văd că sunt mai mulți ceva aici, sper să nu mă împungă vreunul. Am auzit niște treburi de-astea. Zăpadă cât cuprinde. E fantastic să fii pe aici, știi? Asta e așa. Stai că acum urcăm. Ia să vedem, Andreea, ce altitudine avem noi aici. Trebuie să citim mai de aproape. Haide, Andreea. Gorahșef, uite, vezi? 5180. Așa. Uite, ăștia sunt niște iași foarte frumoși. Ca să mă împungă. Nu să urc. Așa. Andreea. Așa îmi faceți hot dining room, solar light, candy bar, camp food, private comfortable room, dormitory, hot shower, sun room, cold and hot drink, any hour, alpine food available, telephone services, rescue helicopter, inside turret, horse renting, good food. Astea sunt, Andreea. Hai că mai vorbim. Pa. Uite, mai privește la dată. Uite, din locul de unde am plecat noi. Da? De acolo e un munte. Uite pe domnul Moris. Asta e shop-ul. Uite să-ți arăt. Iată, Andreea, ce avem noi aici. Sprite, Coca-Cola. Uite, avem de toate. Uite, stai să filmăm. Ia uite, Andreea. Mamă, indiferent. Uite, băuturi, Andreea, uite, băuturi. Băuturi, Andreea, băuturi. Uite, pâine. Asta e pâinea, vezi? Asta e pâinea, Andreea. E foarte bună. Uite, avem baterii. Ce mai avem aici? Aparate de ragilet, Pampers și tot felul. Da, uite, sucuri, tenguri. Uite, tot felul. Andreea, se pare că mă numesc Roto Popirioticescovici, dacă îți mi-amintești. Ceea ce observ acum este un frumos pisc care stă el acolo și
Vegheze și pare foarte, foarte răbdător domnul Pisc. E foarte, foarte macho acolo. Uite. Uite câtă răbdare poate să aibă. Atât de liniștit. Ei, cred că ghicești cine e, nu? Uite ce liniștit. Deci vânturez de pe zice, uite ce frumos sunt eu. Asta zice domnul, știi? Sau doamna, care are mai multe nume. Și uite așa, pare foarte, foarte liniștit așa. Și așteaptă cuceritorii. Măi, mie mi se pare că acest lucru e un criminal, dar nimeni nu poate să-l aresteze, nimeni nu poate să-i facă nimic, înțelegi? Și mi se pare foarte interesant. Azi o zi cu soare, din câte putem vedea. Un soare extrem de puternic, extrem de frumos. Andreea, sunt aici. Da. Nu știu dacă mă auzi. Sunt aici, Andreea. Da. Sunt pe vârf. Și este foarte... un vânt foarte mare. Da. Andrei, aici sunt masivele. Palma aceasta mare a munte este masivul Tamsărcu. Partea asta e Cantega. Aici este muntele Amadablam, partea nordică.
Și bineînțeles aici este ghețarul al Everestului, ghețarul Khumbu. Da? Uite-l. Și în partea asta se vede frumosul Everest. Andreea, de aici se vede foarte imens. Sunt eu, Cristian, sunt aici în Kalapatar, aștept să văd apusul de soare, care este fantastic. Deja a început. Andreea, cred că e fantastic aici. Of, ce greu e. Wow. Andrei, astea sunt imagini reale, culori vii.
Uite, Andrei. Wow! Fantastic! Fantastic! Andreea, Everestul acum se culcă. A fost obosit o zi întreagă, a stat și la acolo. S-a mai bucurat și el cu avalanșă, cu ceva, îți dai seama. Astea sunt bucurile lui. Ia uite-te, Andreea, ce frumos! Ce frumos sunt norii pe aici! Vai! Cred că îți place la infinit aici, nu?